Bine, prieteni, v-am găsit la un nou episod. Ăsta e ceva Skyblock, nu mai știu cum așa, și noi trebuie să ne facem târnăcop, să ne facem armură și să ne batem. Să ne batem. Noi suntem echipa, suntem în galben. Suntem 75. Iau niște lemn infinit. Uitați-vă și voi. Un fac târnăcop de iron, diamond. De ce zic de diamond? Deci, uitați. Trebuie să faceți așa. Să mergem. Și... Au! Loi de meci. Și uite, ăsta e infinit. E infinit ăsta. Ăsta e infinit, orică l-ai săpat, tot nu se mai termină. E infinit tema această mapă.